Da. Ai casă. Dacă n-ai casă, bună ziua, vin cu soluția. Dacă nu e casă. Ioana, ai casă? A ta? Am. Personală. Ai. Ce bani, personal. Personal. Nici cu chirie, da? Am și chirie, am și casă. E bogată, mă, e... Stai în două deodată? Am văzut cine mi-e frate, buzunarul de la spate. Dacă aveți buzunare de la spate, Doldora, și sunteți pregătiți de achiziții, Homes vine cu propuneri. Ia. E duminică, așa că avem ofertele săptămânii. Eu fac și jingle-ul, Ioana. Hai că-ți fac eu coloana sonoră. Faci tu coloana sonoră. Mi-e place mult să ții microfonul ăsta, să pară că sunt invitat în emisiune. Hai. Pe site-ul Homes găsiți de la vile de lux până la apartamente cu 1, 2, 4, 80 de mii de camere, câte vreți voi, doar să aveți bănuțul pregătit. Ia fiți atenți că azi mergem la Săcele. Ala lângă Brașov. E lângă Brașov? Cât de aproape de Brașov? Dacă e acel Săcele. Acel Săcele, da. Este chiar la ieșirea din Brașov. Chiar la ieșirea din Brașov. Vrei să fii vecin cu Diana? A? Suprafața totală a terenului este de 960 de metri pătrați. Suprafața utilă a casei e 180. S-a terminat casa de făcut în 2007. Are curte cu verdeață, așa cum vezi în fotografii. Ia fiți atenți că vă zic și care. Demisol unde poți să ții vinul. Da. Ce mai poți să ții? Murăturile, dulceturile. Are bucătărie, living, hall, baie la parter. Da. Și sus ai 3 dormitoare, 2 balcoane și baie. E mare și e făcut așa, vezi genul ăsta de hexagonal. Da, și dita-i curte. Da, e curte foarte mare. Mobilată, utilată, parțial. Da, uite, locul acces de auto, da. Cu porți, după cum observi, electrice. Bravo. Grădină cu pom fructifer, la așa, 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 toate utilitățile. La câți bani? Câți bani? Câți bani? Câți bani? Atenție! 215.000. Nu cred. Bine. Bine, nu e. Cum să fie mult? E ok. În mod teren, e uite cât e teren. 960 de metri pătrați. Sunt 1000 de metri pătrați. Cât faci până în centrul la Brașov din Săcele? De 10 minute, Florine, că în Brașov... Cât faci până în București? Ești foarte repede acolo, pe DN1, faci 2 ore. Dacă e liber. 2 ore, dacă e liber. Când ai fost la Brașov ultima oară? Vai, de mult, Florine, mi-e un dor de nu mai pot. Să rămână doamna... Te pup, mama. Doamna, toată lumea. Da, a pus murăturile. A pus murăturile. Da. Cea de-a doua propunere. La Iași. La Iași. Ia. 65,5 metri pătrați, Nicolina. Nicolina, zonă bună. Ia să vedem releveul. Ia zi, Florine, ce dărâmăm aici? Ia să vedem ce mai dărâmăm. Pe unde intrăm? Pe unde vrem noi? M-ai lăsat, m-ai dat 2 idei, așa. Intrăm pe aici, ai hall. Bam, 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 intri în baie, intri în baie, așa, e bine acolo. Pe baie de servici, ca să... Unde vezi baia de servici? Asta mică nu-i, dar ce baie? Păi nu-i baia dormitorului ăsta? A, pardon, scuză-mă pe mine. E baia de la dormitor. Living. Da. De bara. 6? Depozitare, 6. Da, zic bine, de bara. Bucătărie cu de bara. Da. Și balcon. Îți convine? Dărâm ceva? Nu. Da, da, aș dărâma. Cred că de baraua nu i-ar trebui. Nu, nu, nu. Aș dărâma asta. Că n-are ce să facă în ea. Nu mai doarme de mult în de bara. Și-a pus pat, și-a făcut... Reghitările. Da. Știați că... Rubrica știați că... Știați că, frate meu... Ia. Doarme de bara? Când învățam pentru facultate, învățam de bara. Dar să intre era mama. Liniște, nu? Nu, era singurul loc de unde era liniște, nu se trecea prin casă. Și a făcut un birou acolo și de bara a învățat. Stai tu liniștit că și eu învățam în cămară. Mamă, ce copilărie ați avut și voi. Și eu în cămară învățam, de Doamnă, ce zici? Doamnă, ia-ți traumatizat rău, că ați culcat până de bara. Și mă mai lua fratele, mă trăgea cu el de bara. Păi crești eu. Iași, da, 65 de metri pătrați, 66, este în construcție, are încălzire prin... Pardoseală. Bravo, care vreau să vă spun că e top, am și eu acasă. E bine, nu? Cu pardoseală. Luați-vă, puneți-vă sau luați-vă. Stai în piciorușele goale? Da, Florine, nu mă. O să stai și pe jos. Nu, poți să stai cum vrei. Poți să stai cum vrei. Mamă, pe jos, liniștit așa. La lingerie, la ce vrei tu, nu e. La lingerie. Deși bronzează, că-mi pun și eu dacă... Nu, Diana, n-are efectul de sol. Facilități, complex, spații comerciale, sale de fitness, spații verzi, parcare subterană, acces securizat, iluminare ambientală, acces rapid la transport public, piața alimentară, grădinițe, supermarketuri la prețul de zi. 107.000 euro. Asta îmi pare rău. Pe prețuri bune ați fost. Da, a fost bine. Foarte bine. Și casa bine. Da. Asta îmi pare rău, dacă regret ceva, e că n-am sală de fitness, că m-aș fi dus, dar dacă nu am... N-ai la bloc. Nu am și... Hola. Bă, dar știi ce rău îmi pare? Știu, n-am gândit. Am momente, mă scol la 6 dimineața și zic, vine poftă, aoleu, dar... Doamne, ce m-aș duce la o sală, dar uite, dar dacă n-am... Dar tu ai vrut, asta e important, pun... știi? Că tu vrei, dar... Dar poți să faci pe balcon.
Te-ai gândit? Nu, nu e la fel, Florin. Nu e la fel. Fardoseala aia caldă, că îți e bine. Da, cumpărăm izolul. Nu e același lucru. Nu e la fel. Dacă n-ai destule, îți cumpărăm niște greutăți. Sunt supărată, nu, că n-am sală. Deci vă spun că am momente când îmi pun ceasul și la 5. Și zic, eu mă duc la sală. Și mă proptez că nu am sală. Și zic, nu mai mă duc la sală. Ca să ieșiți din delirul ăsta, downloadați aplicația Home și găsiți acolo alte proprietăți. Și cu sală, poate la parter. Că, na, aveți nevoie și o chemați, faceți un abonament de stat pe un an și lor.